Alo, bună ziua! Bună ziua, ce alo, bună ziua! Fac și eu un canal cu ce, bă? Cu bicicletă. Ăsta e Denis. Sau? Ăsta e Matei. Gabi, Matei. Zic, cheamă-l încoace, că nu-l vede deloc camera. Matei! Da, mulțumesc. Matei și o să-mi bade Irinel. Bun, Hai. bun. Astăzi vom face... Du-te, dracu. Bă, astăzi vom face gen drift cu bicicletele. Da, mă numesc Denis. Dacă vreți să mă contați, am cont de Roblox și de Minecraft. Pe fanii mei nu interesează de Minecraft-ul tău. Glumesc, îi interesează. Mă cheamă, bă. Hai, acum urmez. Ce ai tu? Cont de? Eu am cont de Roblox. Oscar Andreu. Că eu am făcut contul. Așa. Tu ce... Gata, stop. Tu ce cont ai? Cont de Fortnite, Game de Pro. Eu am așa. Cont de Roblox, Fortnite și mai am unul, nu mai știu. Cum te cheamă pe Roblox? L-am șters pe telefon. Pe laptop ăla am, dar nu mai țin minte. Bun, începem? Sau mai vrei ceva să mai spui? Nu pot pun pauză. Aoleu. Ce vrei să pun pauză?